Bună și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Roxana și în videoul de astăzi am să vă arăt 5 dintre ținutele mele preferate pe care le-am adoptat în ultima lună pentru vară. Înainte de asta, cum în cazul în care vă place părerea mea așa de mult cum îmi place și mie, vă invit să vizionați videoul pe care îl pun prin card pe aici pe undeva, în care încerc 4 metode de bucle făcute fără căldură acasă, peste noapte sau peste zi, cum doriți voi. Iar astăzi, pentru prima oară, după ce mi-am tuns părul, inițial aveam părul destul de lung, acum am părul tuns undeva până pe aici. Astăzi am folosit pentru prima dată una dintre metode, vă spun aici și care din video, nu mai știu în ce ordine sunt. Și sunt extrem de încântată, îmi plac foarte mult, mă simt extrem de fancy, sunt niște bucle foarte mari, foarte voluminoase. Mă simt super. Încerc să mă gândesc oare de ce nu m-am tuns mai repede. Revenind, videoul de astăzi o să conțină fuste, rochi, pantaloni scurți, pantaloni lungi, pentru toate gusturile. Astea sunt ținutele pe care le-am adoptat în ultima vreme pentru vară. Anume, a fost destul de cald. Au fost și câteva zile mai răcoroase, probabil zilele în care am avut curaj să port pantaloni lungi. Dar să nu mai întindem și să începem. Ținuta pe care o port acum este una foarte lejeră, întrucât pantaloni negri, după cum puteți să vedeți, sunt extrem de largi, sunt dintr-un in, iar bluza, deși are umerii aceștia bufanți, este destul de lejeră, nu este greoaie, este cred că dintr-un bumbacel. Dintr-un bumbac mai tare, de fapt. Și cu asta am cam zis tot. Puteți să vedeți că am accesorizat cu o brățară de picior, pe care cred că am luat-o de la Jumbo, dacă nu mă îndoiesc, și nu de mult, cred că de vreo 2 luni. Știu că am dus-o cu mine și la mare și mi-a plăcut foarte mult. Mi se pare un detaliu foarte frumos și feminin, iar papucii șlapii pe care îi port i-am cumpărat dintr-un magazin, se numește Pantoful Galben din Ionis Mall din Timișoara. Am prins ceva reduceri și acolo sub 100 de lei a fost și cam asta este ținuta. Desigur, împreună cu o geantă am încercat să adopt aceleași detalii aurii prin toată ținuta, ca să nu fac un mix. Desigur, putem să facem și mixuri, nu e o problemă, dar eu astăzi am vrut să țin, sau în ținuta asta am vrut să țin toată pe auriu. Bun, și am trecut de la pantalon scurt la pantalon lung, dar tot negru. Cei pe care i-am eu, puteți să vedeți că sunt evazați jos, așa că am ales să port niște tocuri cu vârful ascuțit, astfel încât ei să-mi facă picioarele și mai lungi împreună cu pantofii. La care am pus un tricou foarte simplu, deoarece pantalonii ăștia sunt puțin strâmți și, deși este vară și poate fi o zi mai răcoroasă, încă în pantaloni strânți ne simțim destul de încălzite, eu cel puțin, și că am ales în partea de sus să pun ceva extrem de casual, chiar, extrem de simplu. Desigur, am accesorizat doar cu 2 inele argintii în momentul ăsta. De o perioadă încerc să opresc accesorizarea asta excesivă, care e everywhere, care e peste tot în zilele astea, pentru că îmi doresc să adopt niște ținute mai simple și mai elegante, fără să fiu plină de zorzoane. Și la care am pus o geantă albă. Geanta pe care o am eu este la Kendall și Kylie, pe asta am luat-o din Deichmann, cred. A fost super ieftină, undeva sub 100 de lei și o am de un an și sincer se prezintă foarte bine, sunt surprinsă. Și am pus de asemenea pantofii albi pe care puteți să-i vedeți aici. Îmi plac foarte mult, pe aceștia am luat dintr-un outlet din Timișoara. Nu mai știu cum se numește outletul, îmi pare rău. Este vis-a-vis de fapt de Hotelul Continental, pe strada aia. Da. Nu mai pun locația, ați înțeles. Mergeți pe acolo și veți găsi multe outleturi. Și cam asta este ținuta, dragii mei. În ținuta numărul 3 am ales o rochie data aceasta. Puteți să vedeți că este o rochie care mă avantajează foarte mult. Cel puțin eu asta cred, sper că același lucru credeți și voi. Datorită formei trupului meu, întrucât umerii mei sunt puțin mai înguști, talia mea este mai îngustă decât umerii, iar coapsele sunt puțin mai mari, îmi place foarte mult să-mi evidențiez talia. Și atunci rochia asta simt că îmi evidențiază talia foarte bine și totodată îmi place foarte mult că nu arată prea mult. Adică ea este destul de scurtă, după cum puteți să vedeți, până pe la jumătatea coapsei, iar din pricina faptului că ea este scurtă, îmi place că nu are și un decolteu foarte generos, că nu are un decolteu deloc, de fapt. Îmi place că are mânecile puțin mai lungi și că nu este o rochie care arată tot, efectiv. Adică, ok, arătăm puțin picior, este în regulă, dar nu e nevoie să mai arătăm și decolteu, nu e nevoie să mai arătăm și tot spatele și tot, adică nu îmi doresc eu și puțin să trec în partea aia în care
e vara, așa că scoatem tot la iveală. Simt că trebuie să fim simt că trebuie să fim feminine, ceea ce cu siguranță ținutul asta este feminină, dar simt că ar trebui totuși să avem grijă să nu fim prea mult. Am ales să accesoriezez ținutul asta cu niște cercei mai mari aurii. De asemenea, puteți să vedeți, folosesc exact aceeași geantă ca în prima ținută. Are detaliul ăsta auriu aici, care îmi place foarte mult. Este o geantă neagră simplă, e perfect. Îmi place foarte mult să-mi cumpăr, aici ca o paranteză, accesorii care pot să meargă cu foarte, foarte multe ținute. Adică nu vreau să cumpăr un accesoriu care el în sine este o piesă neapărat statement, în jurul căreia nu vreau să pun multe decât o culoare sau o non-culoare și îmi place să pot să îmi aleg gențile cu ușurință. Iar în picioare am ales niște balerini simpli care se leagă tip fundă cu o sfoară la picioare, la gleznă. Mi se pare că mă avantajează gleznele pentru că am glezne destul de subțiri și chestia asta le scoate în evidență. Dacă și voi aveți glezne subțiri, vă propun să încercați în magazin o pereche să vedeți cum vă vine, poate vă plac. Bun, și am ajuns la fustă. Puteți să vedeți că aici am făcut exact invers de cum am făcut cu rochia. Am ales în partea de sus ceva mai care expune mai multă piele, care poate are un spate puțin mai gol, am decolteu, am brațele și în partea de jos am ales o fustă lungă, midi, care vine împreună cu niște pantofi, de asemenea destul de conservatori și destul de serioși, astfel încât am vrut să echilibrez puțin ținuta, să nu am peste tot, să nu fiu sexy peste tot, știi, dar nici să nu fiu serioasă peste tot și astfel simt că am reușit. Eu mă simt foarte bine în ținutele astea. Desigur, trebuie să vă simțiți și voi dacă doriți să purtați ceva de genul, trebuie să le adică puteți să le încercați, dar trebuie să vă dați seama în ce vă simțiți voi bine și ce vă stă voi bine. Eu întotdeauna încerc să-mi accentuez talia, după cum vedeți, pentru că am o talie mai îngustă decât celelalte extremități, decât umeri și șolduri, așadar încerc să pun accentul pe ea pentru că mi se pare că mi accentuează foarte bine ținta mea feminină. Aici am decis să pun doar niște simpli cercei argintii, geanta pe care o port este o geantă neagră, de data asta cu detalii argintii și în picioare, desigur, pantofii au și ei detalii argintii. Bun, și ultima ținută, puteți să vedeți că este o ținută cam all white, în afară de curea și geantă, desigur. Am dorit exclusiv să-mi cumpăr blugi albi, pentru că m-am uitat puțin pe internet și mi-am dat seama că ăștia sunt cei puțin mai eleganți, poate decât blugii albaștri și mi-am dorit foarte mult să am o astfel de pereche. În general, cred că nu este cel mai bine la silueta mea să port lucruri albe, cel puțin în partea de jos, pentru că o scot și mai mult în evidență, iar eu încerc să evidențez mai mult partea de sus, pentru că este partea mai micuță și partea mai siluetă. Însă am făcut o mică mare excepție pentru că mi-am dorit extrem de mult și sincer, mie mi se pare că arată extrem de bine și că mă avantajează super mult. Aceștia am luat din Mango pantalonii, cineva mi-a spus într-un video anterior în comentarii să o duc în Mango pentru că au mărimi mari la blugi și că sunt modele și mărimi ok, iar eu m-am dus și am găsit pe aceștia, au fost undeva la 170-180 de lei. Mi s-a părut cam mult, însă îmi plac foarte mult și așadar am ales pur și simplu să accesorizez cu o geantă maro cu detalii aurii, cu niște pantofi crem cu tot, cred că i-am luat din Reserve și cu o bluză simplă din H&M. Aceasta poate este pentru o seară mai răcoroasă sau pentru o zi mai răcoroasă, dar o zi în care nu plouă, desigur, pentru că suntem îmbrăcați în alb sau cine știe, dacă te duci la o întâlnire, poate chiar de afaceri, dacă mergeți, eu nu mă duc, eu am întâlniri de afaceri, dar poate acolo oameni care au întâlniri de afaceri și mergeți, sau nu neapărat întâlniri de afaceri, poate mergeți la o conferință, la un curs, la orice și vreți să vă simțiți frumoase și fancy și îmbrăcate cum trebuie. Nu am ales să-mi pun absolut niciun accesoriu în afară de ce ați văzut, pentru că mi se pare că nu este nevoie să spun mai mult decât am spus deja. Bun, dragile mele, astea au fost cele 5 ținute pe care am vrut să vi le arăt, care mie îmi plac foarte mult vara asta. Dacă intrați pe Instagramul meu, veți vedea că am făcut acolo un highlight cu 30 de zile de outfit-uri, 30 days of outfit, și acolo veți putea să găsiți 30 de zile din ultima mea lună în care în fiecare zi am încercat să mă îmbrac cumva, să mă îmbrac frumos, să aduc o ținută pentru întreaga zi.
Poate veți găsi inspirație, poate veți găsi măcar o ținută, două care vă plac și pe care vă doriți să le recreați sau care credeți că vă vor putea avantaja și pe voi și sper să vă simțiți în toate la fel de bine cum am simțit eu. Am încercat în fiecare zi să aleg așa după starea în care eram și totuși să încerc să mă simt drăguță. Dacă aveam o zi mai ocupată în care știam că trebuie să fug de colo-colo, bineînțeles nu l-am dat of TikTok, dar în alte zile am purtat, de ce nu? Încerc să adopt un TikTok undeva până în 7-8 cm, pentru că mi-am dat seama că pentru mine, cel puțin, tocurile de 7-8 cm sunt cele în care pot să mă plimb, pot să mă duc la mall să uit în magazine în ele, deși nu vă recomand neapărat să faceți asta, dar este ideea că dacă vreau să mă simt puțin mai elegantă, puțin mai aranjată, mai pusă la oaltă. Îmi place foarte mult să-mi iau o pereche de tocuri și mă fie frică să purtați tocuri. Go with it, simțiți-vă bine. Eu, după cum am zis, îmi place să le țin undeva sub 7-8 cm, mai ales pe parcursul zilei. Nu prea am evenimente oricum unde să ies noaptea de sport tocuri, nu mai invită nimeni la nicio nuntă, nicăieri, deci cam asta e viața. Da, bun, și ca să nu mai spun alte lucruri, vă invit, după cum am zis, pe Instagramul meu și vă doresc o vară minunată. Spuneți-mi, vă rog frumos în comentarii care a fost ținta voastră preferată între cele 5 pe care vi le-am arătat și care considerați că mă avantajează pe mine cel mai bine și care credeți că mi-ar veni vouă cel mai bine. De asemenea, spuneți-mi cu ce v-ați îmbrăcat voi vara asta până acum și cum doriți să abordați problema în continuare, pentru că mi se pare că vara efectiv este o problemă cu ce te îmbraci, pentru că este atât de cald și poți să cazi dintr-o extremă într-alta, le dai pe toate jos de pe tine și după aia arăți ca și cum te duci la strand non-stop. Sau în extrema în care vrei totuși să ai atenție, să nu arăți prea mult, dar după aia începe să fie cald și totul este groaznic. Bine, dragii mei, dragile mele, vă mulțumesc că ați vizionat acest video. Vă rog frumos să mă ajută foarte mult să-mi dați un like, un subscribe și să-mi spuneți în comentarii de asemenea ce videouri vreți să mai fac în continuare, ce vă place din contentul meu, de ce v-ați abonat pe canalul meu de YouTube. Am văzut că am crescut un pic. De când am început, aș putea zic că am crescut un pic, am sărit puțin peste 200 de subscriberi, mulțumesc foarte mult și aș fi curioasă să aflu care este motivul sau care sunt videourile care v-au făcut pe voi să dați subscribe canalului meu. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc o zi absolut minunată. Pa, pa!